Vreau să fac un mic de tot anunț cu privire la această chestie. Doar uitați-vă, vă las să vă uitați, doar vă uitați. Am obținut asta. Nu mai zi nimic, chiar nu mai zi nimic. Deci dacă vreți să vă luați Mobilfox, Huse Mobilfox, frate, aveți aici codul meu de reducere. Vi las și în comentarii. Și da, frate, luați-vă neapărat Huse de la Mobilfox. Și în acest episod o să vă fac reclamă la Mobilfox. Luați Huse de la Mobilfox, cumpărați tot shop-ul, codul meu. Ce cod vreți voi, nu mă interesează. Cumpărați lui... Bine, ar fi de preferat cu codul meu, că de-aia îi fac atâta reclamă. Cumpărați cu codul ăsta sau alt cod, nu mă interesează. Cumpărați tot. Să-i goliți magazinul lui Zbâr, nu mă interesează. Goliți-l, îi goliți firma. Să fac omul meu bilioane de bani că mi-a dat mie codul ăsta. Și da, ce să, luați-vă tot ce vreți cu codul ăsta. Aveți, da, aveți reducere, bineînțeles. Și, na, vi las în comentarii, ca să nu vă chinuiți voi. Și vă aștept la shopping.